Salutare, trade-ul numărul 3, ziua numărul 3. Avem un potențial short pe euro-USD, după cum se vede. Marketul la deschiderea Londrei, sesiunea de Londra, a luat un jos puternic, dar după cum vedeți aici, toată zona asta este o zonă de lichiditate care cred că va fi lichidată cât de curând. Așa că în trade-ul ăsta tot ce aștept este să facă retracement, după care să meargă în jos să lichideze toată zona asta. Acum vom vedea cum va reacționa. După cum vedeți, tot 3 la 1 risk to reward, 10 pip stop loss, 30 de pip take profit. Stați să șterg desenul ăsta de aici. Bineînțeles, am luat-o de la capăt cu numărătoarea, deci risc 34-35 de dolari pentru trade-ul ăsta, pentru un profit de 100 de dolari. În caz că trade-ul nostru va merge în sus și mă va lichida și voi pierde acest trade, voi continua ca și data trecută cu trade-ul numărul 2, adică să-mi scoată profit câte 100 de dolari pe acest trade și pe cel ce va urma. După cum vedeți, acest trade este live în momentul de față, este setat pe MetaTrader 4 cu 0,35 lot size pentru 10 pip stop loss. Dacă v-ați uitat la videoclipul anterior, săptămâna trecută am avut două trade-uri. Pe primul am pierdut 34,34 de dolari, iar pe al doilea, tot cu aceeași strategie, trade-ul numărul 2, am crescut lot size-ul la 79 și mi-a scos acest 34 care i-am pierdut, îi vedeți aici, plus 200 pentru fiecare trade. Acum rămâne să vedem acest trade cum va funcționa. Eu mai am un trade setat și pe GBP-USD, deoarece astea sunt singurele două perechi pe care le tranzacționez. Acum tot în funcție de care ne va da primul cea mai bună oportunitate de a intra în trade. Internetul meu merge foarte greu în momentul de față. Aș vrea să vă arăt și setarea pe GBP, dacă se va încărca. Da, aici este setarea pe GBP, după cum vedeți. La fel, este zona de lichiditate în partea de jos, care cred că va fi lichidată și aceasta. De aia depinde cum vor funcționa. Voi pune pauză pe acest videoclip și voi veni cu un update și am să vă arăt care trade am decis să-l iau. Momentan, cel pe euro-USD arată cel mai bine, doar că nu pot intra pe această strategie, nu pot intra în două trade-uri în același timp. Trebuie să mă decid pe unul, iar după ce acela va câștiga sau va pierde, voi intra și în următorul. Momentan, cel pe euro-USD arată cel mai bine, dar dacă mă voi hotărâ să-l schimb, voi veni cu un update și vă voi spune ce am făcut. Scurt update despre trade-ul nostru. După cum vedeți, trade-ul a intrat și ne-a lichidat. Deci am pierdut trade-ul numărul 1 în momentul de față. O să vă arăt acum platforma de pe MT4 și după cum vedeți aici, în partea de jos, asta este trade-ul care l-am pierdut acum, 35 de dolari. Deci următorul trade care va urma va trebui să ne aducă din nou 35 de dolari care i-am pierdut acum, plus 200 de dolari, deoarece vom fi în două trade-uri diferite. Da, nu știu de ce, din cauza internetului probabil trading-ul face figuri din nou. Cam atâta pe episodul de azi. Încă o dată, eu nu sunt consultant financiar, astea nu sunt sfaturi financiare, sunt strict deciziile mele și felul în care eu iau trade-urile. Deciziile voastre vă aparțin în totalitate, tocmai de-aia faceți trading responsabil și calculat, deoarece foarte mulți oameni pierd mulți bani în piața Forex, în Forex în general, în trading în general. Mulțumesc mult celor care s-au abonat la canalul meu din videoclipurile anterioare. Dacă nu v-ați abonat, vă rog să apăsați like, subscribe și lăsați-mi un comentariu despre ceea ce credeți. 2 secunde, deci eu v-am arătat acum trade-ul pe euro-USD, pe GBP, în schimb trade-ul a fost pe euro-USD. Oricum, ambele au făcut același lucru, deci am fost lichidat pe euro în general. Potențialul un următor trade pe GBP
long în seara asta. Dacă va fi vreun setup pentru un potențial trade, voi veni cu un episod nou, cu un trade nou și sper ca acela să ne aducă profit. Dacă îl vom pierde și pe următorul, nu este absolut niciun stres, deoarece totul merge după calcul. Chiar dacă, aici este trade-ul pe EURUSD. După cum vedeți, aici am spus că e posibil să lichideze zona roșie. Eu totuși țin să cred că asta va fi lichidată total. Acum nu se știe dacă astăzi sau mâine, rămâne de văzut. Deci, după cum vedeți, euro a lichidat la fel cum a făcut-o și GBP-ul. În schimb, trade-ul nostru a fost doar pe GBP. Chiar dacă pierdem 5 trade-uri la rând și al 6-lea va câștiga, al 6-lea va trebui să ne aducă profit cât pentru toate pierderile plus 600 profit, deoarece e trade-ul numărul 6. Încă o dată vă recomand să mergeți pe canalul meu de YouTube, să vă uitați la o să văd unde pot să găsesc, să vă uitați la videoclipul în care am calculat cum iau eu trade-urile. Mulțumesc mult și rămâne să vin cu un episod dacă va fi vreun potențial trade.